joacă foarte bine. Faci ce vrei cu el. Bună ziua, membru! Bine ați venit la Totul despre zmeu. Astăzi o să vorbim despre acel zmeu, foarte simplu. Zmeul cu paie de mătură. Poate să-l facă și un copil de 5 ani. Nu e nicio problemă, o să vedeți cât de ușor să face și te poți juca cu el de minune. O să vă arăt un zmeu necunoscut internațional. Zmeul de paie este mult mai bun decât zmeul simplu, cioacă, fiindcă el, la fel ca zmeurile mari, poate să facă cercuri, poate să vină în picaj, să duce stânga, face de toate. Ca să putem să-l confecționăm și să face foarte repede, avem nevoie de o mătură din care scoatem 4 speteze, bețe, așa, și o coală de hârtie, observați, ca dimensiune, adică la caie de școală. Este 14 jumate cu 20 și jumătate, da? Ca centimetri. O să vedem acum cum se construiește. Acesta este un zmeu de paie. Dar ca să vedeți cum să face un zmeu cu speteze și foarte bun, uitați-vă acolo. Deci am caietul, foaia, e la mărimea celui făcut. Am spetezele acestea, 4, uitați, e la mărimea respectivă și începem și îl facem. Ca să fie mai ușor, va trebui să trasăm o linie ca să vă fie mai ușor. Cu creionul, așa. Observați? De aici, așa. Ca să fie ok. Întorc și pe partea cealaltă și vin invers acum, așa, și trasez pe diagonală, da? Linia așa. Bun. Pe spate, la jumătate, deci la jumătate, pe spate, deci aici, vom trasa o linie pentru bilic și pentru cap aici, la 1 cm. Observați, așa, deci așa, pe spate, capul, bilicul și a doua spetează. Ca să vă fie mai ușor, puteți să măsurați la 1 cm și jumătate să dați gaură, cu un cui, cu un ac, cu o sulă, cu ce vreți dumneavoastră, sau la 2 cm o să fac din ochi. Adică încep de jos de aici și dau gaură. Mărimea eu o să fac din ochi, așa cum am zis, dar voi puteți să faceți măsurat. Așa. Observați? Ca la 2 cm, e bine și la 1 jumate și 2 cm. Deci, dăm gaură și venim aici. O să mai dau și aici, să fie chiar aproape. Bun. Trec pe partea aceasta și fac la fel. Dau gaură. Da? Observați. Asta ca să fie totuși pe linie. Puteți să faceți și fără, dar așa e mai ușor și nu greșiți. Așa, aici și aici puțin mai aproape. Așa, în capăt. Așa. Deci, la fel și la bilic. Observați. Și aici. Bun. Și capul, la cap. Puteți să faceți pe rând. Dar eu am zis să nu pierdem timpul, să le facem pe toate repede. Așa. După care o să luăm o spetează. Așa. Și
O să încercăm să o punem pe hârtie. Observați, așa, în 2, observați, și împing. Merg mai departe, observați, și împing. Merg mai departe, să întorc ca să meargă mai bine. Iar aici, observați aici. Și continui așa. Observați? Continui. Aici. Mai departe. Aici. O să-l faceți mai cu atenție. Eu îl fac repede ca să nu pierdeți timpul. O să-l faceți mai încet, mai cu atenție, da? Ca să iasă bine, să nu spargeți hârtia. Așa. Și deci continui, aici merg până în capăt. Așa. Observați. Bun. Împing. Trag. Așa. Și deci am făcut prima spetează. Prima spetează. Observați? Așa și așa. Continui acum cu a doua. Deci iau a doua spetează mare, vin pe partea aceasta, la fel. Urmăresc găurile, așa, continui. Deci am băgat-o și pe a doua, una, două, am băgat-o și pe a doua. Și acum vin cu birlicul, a treia, la fel. Și merg mai departe. Observați? Și mai departe. Observați? Și aici. Observați cum vine. O să mai dau o gaură. De fapt mai dau două găuri. Una aici și una aici. Și continui. Da? Vedeți? Așa. Uitați-vă cum este. O să-i mai dau o gaură aici. Și continui. Înțeleg? Răsuciți de băț. Așa. Bun. Deci observați. E una, două, trei. Da? Bun. Și acum venim cu capul. Deci al patrulea. La fel. O să-i mai dau o gaură aici. Ca să pornească bine. Și merg mai departe cu el. Observați? Se poate rupe, dar puneți altul, că luați de la mătură. Înțelegeți? Nu e o problemă asta. Dacă faceți cu atenție, este ok. Observați? Eu am făcut cu atenție, dar eu mă grăbesc ca să nu vă rețin prea mult. Așa. Și aici merg mai departe. Observați? Să-i dau o gaură, mai dau o gaură aici. Observați aici. Vine așa. Aici. În capăt. Observați. Și ok. Deci, că am făcut. E ușor de făcut. E foarte ușor de făcut. Și e foarte bun. O să vedeți cum se înalță. Deci așa și așa. Deci, una, două, trei, patru. Da? Atenție! Nu mai punem la zmeurile mari
sau la zmeurile astea, când le faceți puțin mai mari, să puneți și a cincea așa, scofălcitoare, de aici până aici. Dar nu, la zmeul ăsta, mai ales că sunt spetezele, bețele foarte bune pentru hârtia asta la mărime, nicio problemă. Aici el o să vină așa, de fapt, invers, așa, uitați, așa o să se îndoaie. Observați, așa o să vină el. Observați? Așa. Ăsta e zmeul. De acord. Bun. L-am făcut. Cum garda se face? Exact ca la zmeurile mari. Deci nu e o deosebire între zmeurile mari și acest zmeu de paie. O să vă uitați la cum se face un zmeu, că acolo explic garda. Se leagă, e foarte bine, ca și la cioacă, adică zmeu, să se pună de lână. Adică să găsiți lână, să puneți, e ușoară, pentru a-i ține echilibru. Dar dacă nu aveți, puteți să puneți și sfoară, uitați cum este aceea albă, sau rupeți dumneavoastră dintr-o cârpă, uitați, faceți dumneavoastră, uitați, coadă. Dar trebuie să fie la 2 mm, cam așa ceva, să nu fie lată. O să faceți așa. Pentru zmeul ăsta vine cam 1,5 m, observați, 1 și jumătate. Cam asta ar fi pentru zmeul ăsta, chiar 2 în funcție de vânt. Pui coada, în funcție de cum bate vântul. Nu se pune a doua coadă. La zmeul acesta, la ala se pune a doua coadă, dar la acesta nu se pune decât o coadă. Noi când eram mici pictam zmeurile. Unul făcea un vultur, altul un pirat și așa un steag, fiecare făcea ce vroia. L-am făcut ca pe frățiorul lui. Dar e performant. Mi-aduc aminte, eram așa de mic și un nene, la 40 de ani atunci, zmeurar. Am mai spus, a doborât un zmeu mai mare ca asta. Bine, era puțin mai mare, cam atâta. A doborât un zmeu mare, s-a dus în spatele lui și l-a luat de coadă și l-a doborât. Deci ele sunt performante și astea micuțe și te poți juca și distra foarte bine cu ele. Și nu te costă nici bani. Am adus aproape, o să-i dau drumul din nou, iar o să-i dau drumul. Atenție, întotdeauna am făcut zmeul foarte, foarte rezistent. La zmeul mare i-am mai pus foară pe margine. La acesta zmeul simplu i-am mai făcut o cută. Dar și la acesta, ca să știți, i-am mai pus așa o rezistență. Deci a 5-a spertează, ca să știți, este încă o spertează în plus. Îi dă rezistență dacă bate vântul tare. Dacă vreți să învățați cum să face un zmeu, cum se face garda la zmeu, gura zmeului, cum se înalță un zmeu de unul singur, cum te joci cu un zmeu, cum se rupe o sfoară foarte groasă, puteți urmări în cursul meu, totul despre zmeu, unde veți găsi niște date pe care nu aveți de unde să le luați, nu mai stă acei zmeurari de altă dată și deci aș vrea ca să învățați, să duceți mai departe tradiția acestui zmeu.
achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați un like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.